Aici am găsit o ciupercă care seamănă cu ciuperca coadă de curcan, doar că e puțin diferită, e puțin mai roșiatică pentru că a crescut pe o cloambă de cireș care e uscată. Are ceva arată de desubt lamelele, deci nu are pori, are un fel de, are ceva lamele. Genul acesta.